Relativizarea ca mijloc de contestare a adevărului. Mesajul fundamental al întregii realități TV, care se insinuează atât de bine în sufletele telespectatorilor, încât cu greu poate fi identificat, este afirmația orice adevăr este relativ, sau, cu cuvintele lui Nietzsche, nu există adevăr, nu există stare absolută a lucrurilor, nu există lucru în sine. În filme, emisiuni științifice, informative, auzim și vedem argumentându-se învățătura lui Buddha, Darwin, Freud sau Marx. Alături de învățătura creștină găsim justificate în aceeași măsură atât materialismul științific, existența extraterestrilor, cât și fenomenele oculte, spiritismul, magia, etc. Toate adevărurile, învățăturile sau toate rătăcirile și fantasmele omenirii apar reprezentate în mod democratic chipurile pe programele de televiziune, astfel că telespectatorul care în mod conștient sau inconștient, prin simpla expunere la acest mediu, își ia lumea TV ca reper, își va însuși această viziune relativistă, arbitrară, privind adevărul și lumea în general. Fiecare are dreptate, se afirmă în retorica TV, mai cu seamă în filme, are partea lui de adevăr, părerea sau punctul lui de vedere, căci, se sugerează, nu există un adevăr absolut, deplin și universal recunoscut. Cu toate că televiziunea vrea să apară democratică, echidistantă, fără să ne dreptățească niciun punct de vedere, lucrurile nu stau chiar așa. Există un vădit atașament al lumii TV, o alipire a sa de acele elemente care vizează distrugerea ordinii vechi și înlocuirea ei cu una nouă, cea propusă de ideologia nihilistă, de materialism, tehnologism, magie sau de societatea de consum. Tradițiile, obiceiurile mai vechi, principiile tradiționale ale educației și creșterii copiilor, ale conviețuirii soților în familie, ale muncii, credința și toate sistemele de valori care țin de ordinea firească a lumii sunt contestate, chiar dacă nu totdeauna pe față, în mod direct. Acest lucru se realizează în general printr-o critică subînțeleasă atunci când sunt puse în lumină pozitivă modele contrare sau când sunt pur și simplu scoase din discuție. În realitate, televiziunea nu este deloc democratică sau echidistantă, ea nu reflectă lumea sau credințele oamenilor așa cum sunt efectiv, ci așa cum forul de putere dorește ca ele să devină. Sistemul moral promovat de televiziune nu numai că este contrar celui creștin, dar diferă extrem de mult și de majoritatea sistemelor etice cunoscute în tradiția popoarelor.